Astăzi vorbim despre ceva ce afectează nenumărate familii, pensia de întreținere pentru copii. Un proces care, să fim sinceri, de multe ori pare un coșmar birocratic. Dar stați puțin, dacă tehnologia ar putea schimba complet jocul, haideți să vedem cum un demers complicat și scump poate deveni de fapt simplu și accesibil. Să începem direct cu o întrebare care doare puțin. Este justiția un lux? Pentru că, din păcate, pentru foarte mulți părinți care încearcă să obțină drepturile copilului lor, răspunsul pare să fie, de multe ori, da. Procesul în sine poate fi pur și simplu descurajant. Ok, deci aici ajungem la miezul problemei. Ca să poți naviga prin sistemul juridic și să asiguri ce e mai bun pentru un copil, te lovești de o serie de obstacole destul de mari. Gândiți-vă la asta. Onorarii de avocat care te lasă fără cuvinte, proceduri care se întind pe luni de zile și, bineînțeles, teancuri de documente pline cu un limbaj pe care, sincer, aproape nimeni nu-l înțelege. Pentru un părinte obișnuit e ca un labirint fără ieșire. Și atenție, complexitatea asta nu e așa la întâmplare. Totul, absolut totul, se bazează pe niște articole de lege foarte clare care trebuie respectate la virgulă pentru ca o cerere să fie măcar luată în considerare. Haideți să vedem care sunt de fapt aceste reguli esențiale. Bun, haideți să intrăm puțin în detalii. Prima și, de fapt, cea mai des întâlnită regulă este cea a calculului procentual. Asta se bazează logic pe venitul părintelui care trebuie să plătească pensia. Articolul 75 din Codul Familiei e, de fapt, foarte direct. Ce spune el pe scurt? Că pensia de întreținere se calculează ca o fracțiune, 1%, din tot ce câștigă părintele. Asta e regula de bază, standardul. Deci, pentru un singur copil, o pătrime, adică 25% din venit. Avem 2 copii, cota urcă la 1/3. Și în cazul în care sunt 3 sau mai mulți copii, vorbim de jumătate din venit. Simplu, nu? Ei bine, aceasta este regula generală, cea mai des aplicată. Însă, știm cu toții, viața reală e mai complicată de atât. Ce se întâmplă când regula asta simplă, procentuală, pur și simplu nu se poate aplica? Ei bine, aici intervine a doua regulă importantă. Exact, o întrebare foarte bună. Ce facem când părintele nu are un venit stabil, un salariu de la lună la lună, sau poate lucrează mai la gri sau e plătit în produse? Legiuitorul s-a gândit și la asta. Și aici intră în scenă articolul 76. Acesta este planul B. Legea permite instanței să stabilească o sumă fixă, în bani, în fiecare lună. E soluția de rezervă pentru toate situațiile astea mai atipice. Și iată exact când se aplică. Vorbim de venituri care variază mult de la o lună la alta, de plată în natură, adică în produse sau servicii, de situația în care oficial nu există niciun venit, sau pur și simplu când calculul procentual ar fi în dezavantajul copilului. Legea e clară, interesul copilului este pe primul loc. Bun, deci avem aceste două reguli de bază, articolul 75 și articolul 76. Până acum, ca să le aplici corect, aveai nevoie de un avocat, inevitabil. Dar dacă ar exista o altă cale, hai să vedem soluția modernă. Păi să vedem. Pe de o parte, calea clasică, costisitoare, durează o veșnicie și, sincer, trebuie să știi limbaj juridic. Dar, pe cealaltă parte, tehnologia vine și deschide o ușă cu totul nouă. Și ușa asta nouă se numește epensie.md, o platformă online care a fost creată exact pentru a rezolva această problemă. Și acum vine partea cea mai tare, cât de simplu e. Practic, ce trebuie făcut? Pasul 1, se introduc datele de bază. Pasul 2, în spate, sistemul care e deștept, analizează tot și decide singur dacă aplică articolul 75 sau 76. Și pasul 3, click. Se generează cererea juridică, completă, corectă, gata să fie depusă la tribunal, fără băteri de cap. Vă dați seama ce înseamnă asta? Impactul este, sincer, uriaș. Nu e doar o îmbunătățire, e o transformare completă a modului în care se poate obține acces la justiție. Hai să vedem concret avantajele. Primul, e incredibil de rapid. Documentul e gata pe loc. Al doilea, e super ușor. Chiar nu trebuie să ai cunoștințe juridice. Apoi, e accesibil, o alternativă reală la costurile uneori prohibitive ale avocaților. Și poate cel mai important, e precis. Totul e programat să urmeze legea la virgulă. Și la finalul zilei despre asta e vorba. Un drept fundamental, cum e dreptul copilului la întreținere, nu ar trebui să fie un lux, iar tehnologia exact asta face, transformă acest drept dintr-o idee într-o realitate la îndemâna oricui.
Ceea ce ne lasă cu o întrebare foarte interesantă, de viitor. Dacă am putut face asta pentru pensia de întreținere, unde mai putem aplica tehnologia? Ce alte proceduri juridice, care acum par niște munți de netrecut pentru omul de rând, ar putea fi simplificate în felul acesta? E o temă de gândire, nu-i așa?